Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi o să facem un nou tutorial în care o să te învăț cum să schimbi viteza de redare la un video pe TikTok. Nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel unde să bifezi opțiunea toate. Iar ca acest clip să fie recomandat și altor persoane pentru a-i ajuta, am să te rog frumos să rămâi până la final. Ca să schimbăm viteza de redare a unui video pe TikTok, o să intrăm pe platforma TikTok. O să intru la un video și o să intru pe aceste 3 puncte de jos din partea dreaptă. De exemplu, dacă tu te uiți la un alt video, acea săgeată de distribuire depinde. Dacă intri la tine, te apeși pe acele 3 puncte de jos. Dacă intri la altă persoană, apeși pe acea săgeată de distribuire, da? Cum bine vedeți și în imagini. O să apăsăm pe puncte sau săgeată în funcție de ceea ce aveți dumneavoastră. Iar după o să dăm cu degetul din partea dreaptă înspre partea stângă jos, până o să ajungem la viteza de redare. Apăsăm pe viteza de redare și în funcție de dorințele dumneavoastră puteți micșora sau mări viteza. De exemplu, dacă dumneavoastră veți da la 0,5, de 2 ori mai mică viteza, da? Dacă dăm pe normal, avem opțiunea normal, avem opțiunea de 1,5 ori, adică să se audă video să ruleze de 1,5 ori mai repede sau de 2 ori mai repede, da? Acestea sunt opțiunile, este foarte simplu și ușor, cum bine vedeți și dumneavoastră. Cam atât a fost și acest clip, cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!